Bună ziua! Asta e propaganda electorală, domnul soție aici. Da, da, nu mai chemam. Ce ați primit aici? Da, dar de ce de primăria din la Popa Damaschin? Să din preotul. Sunt de la casa parohială. Doamna Andreea, întreabă pe domnul Vici ce face aici. Întrebați-l, domnul Vici ce Domnul face Vici, ce faceți aici? Filmați și-l Hai, întrebați. vă ascult, vă ascult. Doi tineri atare. Da, Era tare. târziu. Filmați. Lăsat să li dăm. Când eu să duc în sate. Dacă din partea părintelui Damaschin, de ce nu a adus la preot? Domnul doctor, el întrebați fata aceea cu sacul de unde e? Întrebați de unde De la preotul Damaschin, dar deși dă vișile primar, e preot cumva. Și nu preotul de la parohie. Întrebați-l pe Vici, ești preot. Vă întreabă dacă nu le-am spus. Nu, ani, vină cu așa. Li decos că de la preotul Damaschin. Băi, vă bați în joc de preotul Damaschin, îl compromiteți. Compromiteți Părintele preotul. Damaschin e la spital acum. Uitați-vă. Vorbiți, domnule, vorbiți. Da, domnule, uitați-vă. De ce plecați, domnule, și nu stați de vorbă cu noi? De ce plecați? De ce plecați și nu stați de vorbă cu noi? Ia spuneți. Băi, veniți cu blocați-i mașina. Vine mai să-i faci. De ce plecați? Blocați-i mașina. De ce plecați? Dați-mi exemplu, dați informații clare. Uitați, domnule, materiale. Materiale care și de la oameni. Poftim. Campanie electorală, ia uitați. Uitați aici, materiale. Campanie electorală. Uitați, domnule, Uitați, domnule, vrea să calce oamenii. Ia uitați. Vrea să calce oamenii. Ia, poftim. Poftim. Să fugă, domnule, să fugă de noi. Ia uitați. Mafie, poftim. Uite, campanie